Deci prima sondă, asta mi-a dat-o. Ci că sondă de apă, dar e sondă de temperatură a motorinei. Deci greșeală tradus de la Bardi. Care este asta. Deci asta este temperatura motorinei, nu este de temperatura apei. Nu-i problemă, schimbăm și pe ăla. Iar vestitul senzor. Se dă jos furtunul de la turbo, filtrul de aer, se demontează tot. Iar acum întoarcem telefonul și această căsuță maro care se vede. Asta-i. Aceste două fire și căsuța maro. Deci sub admisie este sonda de apă. Într-un cuvânt, această sondă are șurubul cu gaură de 6, se bagă în chiuloasă direct. Deci, ca să nu căutați o săptămână după ea, asta este sonda de apă.